Bine ați venit, dragilor, din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii iunie. Mai precis, perioada cuprinsă între 8 și 14 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar pentru cei noi veniți pe acest canal, le urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, folosiți și instrumentele puse la dispoziție de către YouTube atunci când vreți să vă arătați sprijinul, aprecierea față de acest conținut, cum ar fi like-ul, super like-ul, hype-ul. Mulți dintre voi cu siguranță știu de toate aceste lucruri. Acum, să trecem la lectura noastră și să vedem care este energia voastră generală pentru această nouă săptămână de iunie. Și avem ceva foarte interesant și foarte spiritual în același timp, mai ales pentru cei care aveți această credință creștină. O avem pe Ana, bunica lui Isus. Ce ne spune? Ne spune, seamănă lumina și pune acele baze cimentate ale unui plan divin. Ce vrea să ne spună de fapt? Lăsând la o parte conotația foarte spirituală a acestei energii, vorbim de o activare, vorbim de ceea ce voi țineți în interiorul vostru și pe care trebuie să-l activați. Sau cel puțin să vă aduceți aminte că aveți ceva important în lăuntru vostru. Această energie îmi vorbește de rolul vostru în viață, de valoarea voastră, indiferent cât de mare sau de mic pare a fi. Fiecare om are o contribuție importantă, cum a fost, de exemplu, Ana, bunica lui Isus. Rolul ei aparent minor, dar în același timp important. Pe de altă parte, sunt lucruri care nu sunt atât de vizibile sau atât de spectaculoase în ceea ce vă privește, dar de care voi trebuie să vă dați seama. Un rol pe care voi îl aveți și care vă face importanți. Poate că unii dintre voi aveți tendința să vă subestimați pe voi, rolul pe care voi îl jucați în societate sau într-o anumită situație și de multe ori poate lucrul acesta vă împinge să vă comparați în permanență cu alții, să căutați un sens mai mare în exterior. Este o săptămână bună în care voi trebuie să vă acceptați propria voastră valoare, să înțelegeți faptul că nu există roluri mai bune sau mai rele, ci pur și simplu să vă implicați conștient în ceea ce faceți deja. Nu trebuie să faceți ceva neapărat grandios, doar, cum să spun eu, să vă dați seama că aveți o anumită importanță, care, desigur, ce contează cu adevărat este cum o trăiți. Această importanță pe care voi o aveți, acest rol. Valoarea unei persoane nu vine din cât este de mare rolul respectivei persoane, ci cât de important și cât de conștient și autentic trăiește. Și asta este, de fapt, adevărata activare la care voi veți ajunge în această nouă săptămână de iunie. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Balanță în săptămâna 8-14 iunie? Să vedem atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Sper să nu se audă, am făcut tot ce a ținut de mine posibil
ca zgomotul aerului condiționat pe care eu deja trebuie să îl folosesc să nu vă deranjeze foarte mult din punct de vedere auditiv. Chiar am achiziționat un set de microfoane de genul acesta, pentru că într-adevăr face un pic de zgomot și anul trecut când l-am folosit a deranjat și pe bună dreptate auditiv pe mulți dintre voi, dar prin editare, prin faptul că am achiziționat aceste microfoane, cumva încerc pe cât posibil ca acest lucru să nu deranjeze atât de tare. Oricum eu vă mulțumesc pentru înțelegere în cazul în care încă se aude poate foarte puternic. Eu sper să nu. Bun, trecem la lectura voastră, dragilor. Ce văd eu aici? Ceva important pe partea banilor. Ceva important pe partea banilor și în relație avem o energie importantă. Dar, haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din balanță, pentru săptămâna 14, avem o clarificare. Clarificăm carul. Clarificăm regina de cupe. Clarificăm regina de cupe, te rog. Îmi cer scuze dacă nu strănut din cauza polenului, care și aici este foarte ridicat, acum din cauza aerului. Mii de scuze. Clarificăm treiul de cupe. Sunt foarte, foarte multe. Uite că s-au deplasat două. Și haideți să vedem surpriza săptămânii. O clarificăm și pe dânsa. Haideți să vedem, pe plan profesional, avem un 5 de spade venit de la o regină de bâte. Dragilor, mare atenție, pentru că e posibil să fiți provocați la locul de muncă de o energie care poate să aibă legătură cu zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător. Este o persoană foarte impulsivă, o persoană care foarte autoritară, da? Destul de dominantă. Acum, sau dacă voi aveți, de exemplu, vreun ascendent într-una din zodiile de foc, berbec, leu sau săgetător, voi să fiți cei care, din prea multe responsabilități pe care le luați asupra voastră, să simțiți că vă epuizați și atunci să fiți foarte ușor iritabili, să vă irite foarte repede anumite lucruri. Totuși, indiferent de situație, că e o altă persoană sau că sunteți voi, aveți un pic de grijă, pentru că acești 5 de spade vă poate duce în implicarea în tot felul de tensiuni, scandaluri, divergențe la locul de muncă, cu colegii, cu șefii, cu colaboratorii, cu orice persoană care are legătură cu partea asta profesională. Acest 5 de spade, eu îi spun lupta, o bătălie în care nimeni nu are de câștigat. Încercați să nu intrați nici în jocul altei persoane, dar nici să evitați pe cât posibil acele energii care v-ar putea irita, ținând cont de faptul că dacă voi vă regăsiți în această energie a reginei de bâtei, din prea multe care se strâng, să luați, nu vă trebuie foarte mult ca să luați foc. Dar încercați, alegeți-vă cu grijă bătăliile, alegeți-vă cu grijă luptele, pentru că e posibil să intrați într-un conflict care să nu vă aducă nimic bun. Nici vouă și nici până la urmă persoanei celelalte. Din punctul meu de vedere strict personal, 5 de spade pentru mine este mai mult o pierdere decât un câștig. Și voi trebuie să dați dovadă de maturitate. Da? Trebuie să dați dovadă de maturitate, indiferent că vorbim de conflicte, dezacorduri, dispute cu colegi, șefi, da? Sau poate un proiect care nu merge cum voi vă așteptați, sau o competiție prea puternică care generează aceste tensiuni. Aici e vorba mai mult de orgolii care pot bloca colaborarea și tensiuni care vă afectează performanța voastră. Așa că depinde foarte mult de voi ce veți face și cum veți evita aceste provocări. Pe partea banilor, în schimb, avem carul. Carul, zodia Rac,
care îmi vorbește despre un plan destul de clar. Un plan destul de clar și eu aș spune că voi vă gândiți foarte atent cum să vă creșteți veniturile. Aveți niște investiții planificate și poate unii dintre voi vreți să profitați de o anumită șansă care vi se oferă. Poate că trebuie să și negociați un anumit contract, nu știu, ceva ce are legătură cu finanțele. Oricum, sunteți hotărâți să atingeți o stabilitate financiară și să evitați anumite riscuri inutile. De ce? Pentru că lucrurile s-au cam schimbat aici. Lucrurile s-au cam schimbat. Nu știu dacă voi n-ați început vreun curs foarte interesant aici. Ia stați așa că sunt destul de multe cărți. Să le punem un pic, să le văd mai bine. Dragilor, se pare că, mai ales că avem roata destinului aici, aș spune că ceva se schimbă sau deja s-a pus în mișcare. Că e o ofertă, că e o oportunitate, e o schimbare de circumstanțe. Sau pur și simplu voi intrați într-un ciclu, să zicem, financiar un pic mai favorabil pentru voi. Regina asta de cupe îmi spune că voi trebuie să vă ascultați destul de bine intuiția, mai ales în privința banilor. Pentru că există o tendință ca voi să luați decizii bazate pe ceea ce voi simțiți că este corect și nu doar pe cifre. De asemenea, avem acest 4 de monede care vorbește despre conservarea banilor, de a face economii, grija față de bani. Dar uneori arată și o teamă în a cheltui. În schimb, vine acest paj de monede care ne vorbește, e un indicator foarte bun din punct de vedere financiar. De ce? Pentru că vorbește de un venit care la început începe modest, că faceți voi un curs de specializare sau că faceți o investiție. Mai târziu poate să producă niște bănuți. Cum de-al minteri avem și 4 de bâte care vorbește de stabilitate. Orică voi v-ați atins un obiectiv financiar, orică că traversați o perioadă un pic mai liniștită din punctul ăsta de vedere sau ați avut niște cheltuieli legate poate de casă, de familie, de vreo proprietate sau poate pentru un eveniment fericit care a avut loc. Iar regina de spade îmi vorbește de a fi lucid, cu precădere. Vă poate reprezenta pe voi fiind un semn de aer. Asta înseamnă că ați analizat la rece, nu ați luat decizii financiare doar pe baza emoțiilor. Toate aceste lucruri cumulate au dus la această hotărâre, ca să spunem așa. Se va pune în mișcare o șansă, o schimbare favorabilă în care se pare că voi nu vă aruncați așa imediat. Preferați să vă protejați în primul rând resursele, să analizați foarte atent o ofertă sau un proiect nou sau, nu știu, o șansă nouă de a face bănuți, iar prin abordarea prudentă voi puteți ajunge la o mai mare stabilitate și o mai bună siguranță financiară. Pentru că, totuși, regina asta de spade care vă reprezintă confirmă că succesul vine din decizii raționale și bine calculate. Acum mergem mai departe. Pentru cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, avem o regină de cupe care are un rol. Puteți fi voi dacă aveți lună, Venus sau ascendent în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, sau poate să fie o altă persoană. O altă persoană care vine cu o energie bună din câte văd eu aici, pentru că provine dintr-un 10 de monede. Pe partea relației, 10 de monede vorbește de ceva stabil, o relație de lungă durată, o căsătorie, o familie consolidată, planuri pe termen lung împreună, da? Cumva relația are niște valori comune și are acea siguranță necesară. Regina, toate aceste lucruri duc la această regină de cupe sau această regină de cupe este cea care, să zicem așa, aduce
afecțiune, aduce stabilitate, aduce empatie, aduce o comunicare mult mai deschisă. Faptul că vă înțelegeți atunci când unul dintre voi trece prin momente dificile, faptul că nu vă judecați și încă pe lângă acest lucru apar acele gesturi de iubire care contează foarte mult, mai ales în anumite momente nu tocmai plăcute. Așa că este o săptămână bună ca voi să vă creați această armonie și legătura voastră să fie din ce în ce mai trainică. Pentru cei singuri avem un 3 de cupe, un 3 de cupe care, ce să vă spun, îmi poate vorbi de o nuntă în mare parte. De ce? Pentru că avem Marele Preot, nuntă, botez, care poate avea loc în această săptămână. Voi sunteți puși pe petrecere, ca să zic așa. Treiul de cupe îmi vorbește de o șansă socială, o relaționare prin prieteni, prin evenimente, petreceri, întâlniri cu persoane, puteți întâlni persoane noi. Este un moment potrivit pentru ca voi să legați noi prietenii sau chiar posibil relații noi într-un context vesel. De ce? Pentru că avem acest eveniment posibil ori de al cuiva, al unui prieten, amic sau cineva din familie care își formează o familie care va fi onorată desigur și de un preot. Așa că e un eveniment important, nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva, dar voi vă veți afla în posibilitatea de a cunoaște persoane noi. Persoane noi, persoane care într-un viitor apropiat chiar pot deveni și noi relații. Surpriza săptămânii o aduce un rege de monede. Cum? O veste bună legată de bani sau legată de un personaj important, cel puțin din punct de vedere financiar pentru voi, poate să aibă legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar ce este mai important pentru voi, acest rege de monede îmi vorbește de o stabilitate maximă, ceva construit, cum să spun eu, de-a lungul timpului. Ori că vine o energie a unei persoane care a construit ceva solid, ori dacă voi aveți legătură directă cu aceste zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, prin ascendent, este posibil atunci ca voi în sfârșit să vă liniștiți, cel puțin din punctul ăsta de vedere financiar, să-i spunem așa, o veste bună care vine, o veste sinceră care vine cu cavalerul de cupe, zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion, posibil cineva care aduce un mesaj, îți va crea și anumite emoții, dar în același timp poate crea și o propunere din partea unei energii foarte stabile, unei energii care, cel puțin din punct de vedere material, nu duce lipsă de fonduri. Așa că o surpriză plăcută. Important pentru voi, dragilor, este să vă dați seama că indiferent cât de mici lucruri faceți, fiecare om și exact ca și în natură, da? Fiecare ființă, fiecare gândăcel are un rol. Are un rol important și cel mai simplu exemplu vi pot da cu albina. Albina este atât de importantă pentru toate ființele. Nici nu ne putem da seama. Și aparent este o insectă micuță care bâzie și săraca și dacă se simte atacată mai și moare, că odată ce te înțeapă, ea săraca își dă, se sacrifică. Dar are o importanță majoră, așa că indiferent de ce rol avem în societate, în familie, important este să ne dăm seama că ceea ce facem noi are o anumită importanță, indiferent cât de mic este. La voi, dragilor, mi-au ieșit două mesaje. Haideți să le luăm pe rând. Avem numărul 33, care poate să vă spună ceva, un număr maestru. Pe de altă parte, avem un control al problemelor. Lasă anumite lucruri să plece.
lasă anumite lucruri să iasă, nu ține cu dinții de ele. Pentru că sunt anumite situații, persoane, energii, relații care trebuie să rămână în urmă. Nu le cărați ca o povară după voi. Al doilea mesaj, protejează-ți casa. Ai grijă de spațiul tău sacru. Aici, dragilor, putem interpreta sub mai multe forme. A-ți proteja casa, de fapt, înseamnă poate să însemne, și eu am să zic că așa am un fix. În general, uite, vă dau un exemplu ce fac eu, personal. Eu, de exemplu, în săptămâna mare de Paști, când sunt floriile, aduc acasă acea rămurică. Aici în Spania, unde eu mă aflu, sunt rămurele de astea de, cum îi zice, copacul ăsta care crește înalt în zonele astea mai calde. E o salcia, hai să-i spunem așa, că la noi este salcia. Eu rămurica aia o iau, o aduc acasă și mi-o pun la intrare. Și o țin acolo până în următorul an. E un ritual pe care eu îl fac ca să-mi protejez energia casei mele. Pe de altă parte, încerc pe cât este posibil ca la mine în casă să nu intre acele persoane care eu le percep energetic într-o formă nu tocmai plăcută. Pe de altă parte, asta să zicem că ar fi partea spirituală. Sunt anumite lucruri, anumite zone din casă, de obicei nu este bine să lași să-ți intre în casă, mai ales în dormitorul în care tu te odihnești. Indiferent că ești singur sau ești cu altcineva. Să lași alte persoane străine să intre, este un spațiu intim, este energia ta intimă și bine ar fi să nu lăsați alte persoane să intre în acea energie. Cred că ține foarte mult de cum percepeți fiecare această protecție. Nu știu, unii dintre voi poate să zică, domnule, eu nu cred în așa ceva. Este perfect ok. Pentru a-ți proteja casa, nu știu, aveți grijă. Încuiați-o când plecați, dacă plecați, mai ales că vine perioada vacanțelor. Verificați geamurile, verificați... E tot un soi de protecție, chiar dacă nu vorbim de protecția spirituală. Da? Protejați-vă casa, faceți ceea ce este necesar. Dacă vreo ială este stricată, nu funcționează sau vecinul știe că tu ai lăsat cheia nu știu pe unde, sub nu știu ce ghiveci, mergem și pe această idee, da? Deci nu e neapărat numai spirituală sau energetică, ci pur și simplu de protejarea căminului tău. Bun, dragilor, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc desigur tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.